Bună dimineața, bună ziua sau bună seara după caz, pentru momentul la care veți asculta această carte, dragi prieteni. Cu voi este Gabriela și astăzi vă invit să citim împreună cartea cu numele Bartleby, o povestire de pe Wall Street, de Herman Melville. Bartleby, o povestire de pe Wall Street. Sunt un om destul de în vârstă. Ocupațiile mele din ultimii 30 de ani mi-au prilejuit prin însăși natura lor un contact deosebit de strâns cu o categorie de oameni interesanți și pare-se cam ciudați, despre care nu s-a scris încă nimic după câte știu, mă refer la copiști, la așa ziși scriitori de acte publice. I-am cunoscut atât pe plan profesional cât și cu titlu particular pe foarte mulți dintre ei și aș fi în măsură, dacă aș vrea, să povestesc felurite întâmplări de natura a-i face să zâmbească pe oamenii veseli din fire și a stoarce lacrimi celor sentimentali. Renunț însă la biografiile tuturor celorlalți pentru a relata câteva episoade din viața lui Bartleby, cel mai bizar dintre copiștii pe care mi-a fost dat să-i văd sau despre care am auzit vreodată. M-aș simți în stare să scriu o biografie completă a altor copiști, dar în legătură cu Bartleby așa ceva e de neconceput. Cred că nu există niciun fel de date pentru o biografie completă și satisfăcătoare a acestui om. Și o pierdere ireparabilă pentru literatură. Bartleby era una dintre acele făpturi despre care nu se poate afirma nimic precis, decât apelând la izvoarele originale, iar în cazul lui aceste izvoare sunt foarte sărace. Ceea ce am văzut cu proprii mei ochi uimiți reprezintă tot ce știu despre dânsul, în afară de un anumit zvon despre care voi pomeni mai încolo. Înainte de a-l prezenta așa cum mi-a apărut prima oară, se cuvine să vorbesc puțin despre mine însumi, despre amploiații mei, despre activitatea și despre birourile mele, precum și despre mediul înconjurător, căci o asemenea descriere este absolut necesară pentru o înțelegere adecvată a personajului despre care vorbesc. În primul rând, sunt un om stăpânit încă din tinerețe de profunda convingere că viața cea mai ușoară este și cea mai bună. Tocmai de aceea, deși fac parte dintr-o tagmă proverbial de dinamică și agitată, uneori până la zbucium, nu m-am lăsat totuși niciodată tulburat în pacea mea lăuntrică. Sunt unul dintre acei avocați lipsiți de ambiție, care nu interpelează niciodată un juriu și nu stârnesc prin nimic aplauzele publicului. Retrași în tihna unui adăpost confortabil, ei fac o treabă comodă, ocupându-se de obligațiunile, ipotecile și titlurile de proprietatele bogătașilor. Toți cei care mă cunosc mă consideră un om absolut sigur. Răposatul John Jacob Astor, un personaj foarte puțin aplecat spre elanurile poetice, nu ezita să afirme că prudența e însușirea mea de căpetenie, a doua mea calitate fiind metoda. Nu vanitatea, ci simpla dorință de a înregistra un fapt, mă îndeamnă să spun că serviciile mele au fost folosite de răposatul John Jacob Astor. Mărturisesc că îmi place să-i repet numele, căci are un sunet rotund și plin ca un lingou de aur. Recunosc de asemenea că buna părere a răposatului John Jacob Astor nu mă lăsa indiferent. Ceva mai înainte de epoca la care începe această povestire, ocupațiunile mele sporiseră considerabil. Mi se încredințase vechea și plăcuta funcție de consilier la Curtea de Casație, funcție desființată între timp în statul New York. Era o slujbă nu prea grea, în schimb foarte bine plătită, ceea ce nu-mi displăcea de fel. Îmi ies rareori din fire și mă las și mai rareori pradă primejdioase indignări, strânite de vreo nedreptate sau de vreun ultragiu. Fie-mi totuși îngăduit să declar cu tărie că brusca și brutală abrogare de către noua Constituție a funcției de consilier la Curtea de Casație mi s-a părut a fi un act prematur, cu atât mai mult cu cât sperasem să încasez toată viața leafa de consilier și n-am primit-o decât vreme de câțiva ani. Dar, să spun acest lucru numai întreagăt. Biroul meu era situat la etajul al doilea al casei cu numărul de pe Wall Street. De la un capăt al apartamentului se zărea peretele alb al luminatorului ce străbătea de sus în jos clădirea. Această priveliște putea fi socotită destul de banală și lipsită de ceea ce pictorii peisagiști numesc pitoresc. În schimb, panorama ce se deschidea la celălalt capăt al apartamentului meu oferea un contrast izbitor cu această perspectivă, dacă nu și mai mult. Acolo ferestrele mele se deschideau asupra unui zid înalt de cărămidă, înnegrit de vreme și de umbră eternă.
Zidul acesta n-avea nevoie de niciun binoclu pentru a-și dezvălui frumusețea ascunsă, căci se înălța la vreo 10 picioare de ferestrele mele, în văzul oricărui privitor, fie el și miop. Cum clădirile vecine erau foarte înalte și cum apartamentul meu se afla la etajul al doilea, spațiul dintre acest zid și peretele meu semăna cu o uriașă fântână pătrată. Cu foarte puțină vreme înainte de apariția lui Bartleby, lucrau la mine 2 copii și un practicant, un flăcău foarte promițător. Cei 2 copii se numeau Curcanul și Cleștișor, iar băiatul răspundea la numele de Ghimber. S-ar părea că numele astea nu-s dintre cele ce se găsesc de obicei într-un anuar. De fapt, erau niște porecle cu care cei 3 subalternei mei se gratificaseră reciproc chipurile pentru a-și defini personalitatea sau caracterul. Curcanul era un englez bondoc și pântecos, cam de vârsta mea, adică nu departe de 60 de ani. Dimineața obrajii lui păreau îmbujorați, dar după 12 ore, ora lui de prânz, ardeau ca o vatră plină cu jăratic în zilele de Crăciun și continuau să ardă așa, deși cu o flacără din ce în ce mai palidă, până pe la orele 6 seara, după care nu-l mai vedeam deloc pe posesorul acestei fețe. Atingând zenitul odată cu soarele, părea să apună în același timp cu el ca să răsară, să ajungă la apogeu și să apună din nou în ziua următoare, cu aceeași regularitate și cu aceeași neștirbită strălucire. Multe coincidențe stranii mi-a fost dat să văd de-a lungul vieții mele, dar poate că cea mai stranie dintre ele era aceasta. În clipa când fața roșie și radioasă a Curcanului ajungea, ca să zic așa, la zenit, exact în acel moment critic începea perioada când capacitatea lui de lucru îmi apărea grav compromisă pentru tot restul zilei. Și asta nu pentru că ar fi fost leneș din fire sau certat cu munca, nici vorbă de așa ceva. Dimpotrivă, era capabil de o energie extraordinară și tocmai aici era buba. Activitatea lui avea ceva pripit și necugetat, ca o flacără care mistuie totul fără să-i pese de nimic. Bună oară își muia în neștire pana în călimară și împăta hârtiile, însă nu înainte, ci numai după orele 12. Ba, în unele după amiezi nu era doar neglijent și supărător de darnic în pete, ci mergea mult mai departe, devenind de-a dreptul turbulent. În asemenea momente, obrajii lui se aprindeau parcă și mai mult, arzând ca antracitul peste care se toarnă turbă. Începea să se sucească pe scaun, făcând un zgomot neplăcut. Își răsturna nisiparnița, încercând să-și ascundă penele, sfârșea prin a le rupe în bucăți și a le arunca furios pe podea. Apoi se ridica, se apleca peste masa lui de birou și începea să-și răvășească hârtiile cu niște gesturi necuvincioase, foarte supărătoare la un om de vârsta lui. Cu toate astea, întrucât în multe privințe mi-era deosebit de folositor, căci înainte de amiază muncea cu o râvnă și cu o pricepere greu de egalat, eram dispus să-i trec cu vederea ciudățeniile, deși uneori îi făceam câte o observație. Firește, eu făceam pe un ton foarte blând, deoarece omul acesta atât de blajin și de politicos, ba chiar de-a dreptul reverențios înainte de amiază, era în stare după amiaza să răspundă cu o țâfnă sau chiar cu o brăznicie la cea mai mică înțepătură. Întrucât îi prețuiam munca de dimineață și nu voiam cu niciun chip să o pierd, deși stilul lui incendiar de după amiază mă cam incomoda și întrucât fiind un om pașnic din fire, nu voiam să-i stârnesc prin mustrările mele vreo replică necuvincioasă, m-am gândit într-o sâmbătă la amiază, sâmbăta devenea de-a dreptul insuportabil, m-am gândit așadar să-i sugerez pe un ton foarte binevoitor că n-ar strica să muncească mai puțin acum când se apropia de bătrânețe. Pe scurt, că nu mai trebuia să vină la birou după amiaza, ci ar face mai bine să ducă acasă îndată după prânz și să se odihnească până la ora ceaiului. El însă nici n-a vrut să audă de așa ceva, ci a stăruit să-și continue îndatoririle de după amiază. Obrajii se aprinseseră gata parcă să ia foc, în timp ce mă asigura elocvent, agitând o riglă lungă în celălalt capăt al încăperii, că munca lui utilă dimineața devenea pur și simplu indispensabilă după amiaza. Vă declar cu smerenie, domnule, că mă consider brațul dumneavoastră drept. Dimineața nu fac decât să-mi strâng și să-mi desfășor rândurile, dar după amiaza mă pun în fruntea lor și trec vitejește la atac împotriva dușmanului, așa. Și spunând acestea, flutură în aer rigla cu putere. Bine, Curcanule, dar petele, replica eu. E adevărat, domnule, dar uitați-vă la părul meu, îmbătrânesc. 2-3 pete făcute într-o după-amiază toridă nu pot fi imputate unui om cărunt. Bătrânețea, chiar când pătează hârtia, e o vârstă onorabilă. De altfel nu vă supărați, domnule, dar amândoi îmbătrânim.
Nu puteam rezista acestui mișcător apel la solidaritate. În orice caz, mi-am dat seama că de plecat nu o să plece. De aceea m-am resemnat să-l las să rămână, promițându-mi totuși să nu-i dau pe mână după amiezele decât hârtiile ceva mai puțin importante. Cleștișor, al doilea funcționar al meu, era un tânăr cam palid, în vârstă de vreo 25 de ani, cu favoriți și comutră de pirat. Am văzut totdeauna în el victima a două puteri malefice, ambiția și indigestia. Ambiția și-o trăda printr-o anume nervozitate în îndeplinirea muncii de simplu copist, muncă pe care o socotea un insuportabil obstacol în calea exercitării atribuțiunilor specifice profesiunii sale, bună oară întocmirea actelor de notariat. Cât despre indigestie, ea se manifesta prin crize subite de irascibilitate, ce îl făceau să scrâșnească din dinți și să rânjească nestăpânit, ori de câte ori comitea vreo greșeală în actele copiate. Alteori se manifesta prin blesteme, mai degrabă șuierate decât rostite, în dârdora lucrului și îndeoseb printr-o veșnică nemulțumire față de înălțimea mesei sale de birou. În ciuda remarcabilelor lui aptitudini mecanice, Cleștișor nu izbutea niciodată să-și potrivească masa la un nivel convenabil. Punea sub ea tot felul de așchi, bucățele de carton și alte asemenea proptele, ajungând la un moment dat să încerce o ajustare supremă cu ajutorul unor ghemotoace de sugativă ingenios îndoite. Dar nicio invenție nu putea rezolva problema. Dacă, pentru a-și dezdoi spinarea, ridica masa în unghi ascuțit spre bărbie și începea să scrie pe ea idoma unui om care ar folosi ca pupitru acoperișul abrupt al unei case olandeze, curând după aceea se plângea că îi amorțesc brațele. Dacă dimpotrivă cobora masa până la brâu și s-a plecat să scrie, începea să se vaite că îl doare spinarea. Într-un cuvânt, Cleștișor nu știa ce vrea. Sau dacă voia într-adevăr ceva, era să se vadă scăpa de masa de copist. Un alt semn al ambiției sale bolnăvicioase era plăcerea cu care primea vizitele anumitor indivizi dubioși și jerpeliți, pe care îi numea clienții săi. Îmi dădea a înțelege că îi se încredințau din când în când nu numai cât un mare proces de tutelă, dar și alte procese, judecate la diverse instanțe, precum și că era un personaj cunoscut pe treptele faimoaselor Tombs. Am totuși temeiuri să cred că unul dintre musafirii lui, un individ care venise să-l caute la birou și care, dându-și aeremtor, răspundea că e clientul lui, nu era de fapt decât un creditor, pretinsul act de proprietate adus de el, fiind în realitate o poliță. Dar în ciuda tuturor cusurilor sale și a neplăcerilor pe care mi le pricinuia, Cleștișor îmi era întocmai ca și compatriotul său, Poreclit Curcanul, foarte folositor. Avea un scris cursiv și rapid, iar când voia, nu era lipsit de o anumită distincție. În afară de asta se îmbrăca totdeauna ca un gentleman, ceea ce sporea prestigiul biroului meu. Spre deosebire de Curcanul, pe care mă sileam din răsputeri să-l împiedic să mă facă de rușine, îmbrăcămintea acestuia era de obicei soioasă și mirosea a bucătărie. Vara pantalonii atârnau mai să cadă de pe el, purta niște haine îngrozitoare și o pălărie neînchipuit de jegoasă. Dar dacă de pălărie nu-mi păsa, având în vedere că și-o scotea în clipa când intra în încăpere, ca orice funcționar englez, politicos și civilizat din fire, cu haina era cu totul altceva. În zadar încercam să discut cu el pe tema hainelor, îmi băteam gura de pomană. Adevărul e, cred, că un om cu un venit atât de mic nu-și putea permite să arboreze în același timp o haină strălucitoare și o față așișderea. Așa cum a remarcat odată Cleștișor, Curcanul își cheltuia aproape toți banii pe băutură. Într-o zi de iarnă i-am dăruit o haină de-a mea, cât se poate de prezentabilă, un ghero gri căptușit și foarte călduros, care se încheia de la genunchi până la gât. Îmi închipuiam că slujbașul meu îmi va aprecia gestul și va pune frâu zgomotoasei sale irascibilități de după amiază. Ei bine, nu. Sunt convins că faptul de a se înfofoli într-o haină atât de pufoasă a avut asupra un efect dăunător, în virtutea principiului care face că prea mult ovăz să-i strice calului. Întocmai cum un calabraș se înfurie când își adulmecă ovăzul, Curcanul își adulmeca haina și devenea obraznic. Era un om căruia prosperitatea nu-i pria. Dacă apucăturile de șuchiat ale Curcanului treziseră în mine unele bănuieli, în legătură cu Cleștișor eram încredințat că oricare i-ar fi fost cusururile pe alte planuri, era cel puțin un tânăr cumpătat. S-ar fi zis că natura însă și-i slujise drept cărciumar, înzestrându-l încă din născare cu o fire atât de aprinsă și de irascibilă, încât făcea de prisos orice beție.
Când îmi aduc aminte cum în liniștea biroului meu, Cleștișor se ridica brusc de pe scaun și aplecându-se peste masa lui de lucru, o cuprindea cu brațele larg desfăcute și o împingea cât colo, făcând-o să scârție pe podea, ca și cum masa ar fi fost un dușman perfid, însuflețit de dorința de a-l contraria și jigni. Când îmi aduc aminte de toate astea, îmi dau seama cât se poate de limpede că pentru el racheul era cu totul inutil. Din fericire pentru mine, irascibilitatea și nervozitatea lui Cleștișor se manifestau din pricina înseși cauzei lor, indigestia, mai cu seamă dimineața. După amiaza era relativ pașnic și întrucât curcanul ajungea la paroxism abia către prânz, nu eram silit să le suport hachițele amândărura în același timp. Accesele lor de furie se succedau aidoma unor santinele în post. Când era de gardă furia curcanului, cea a lui Cleștișor se odihnea și viceversa. În cazul de față, natura potrivise bine lucrurile. Al treilea subaltern al meu, Gimber, era un băiețaș de 12 ani. Tatăl său era un căruțaș care nutre ambiția de a-și vedea înainte de moarte feciorul pe un scaun de judecător, nu pe capra unei căruțe. De aceea îl trimisese la biroul meu ca să învețe dreptul, făcând comisioane și măturând podelele pentru o simbrie de $1 pe săptămână. Îi dădusem și lui un mic pupitru, dar nu îl prea folosea. Dacă îi deschideai sertarul, găseai în el o colecție întreagă de coși de nucă, de diferite mărimi. De fapt, pentru băiețașul acesta isteț la minte, nobila știință juridică încăpea toată într-o coajă de nucă. Una din principalele lui îndatoriri, de care se achita cu cea mai mare promptitudine, era aceea de a aproviziona cu prăjituri și cu mere pe curcanul și pe colegul său Cleștișor. Copierea actelor juridice, fiind o treabă proverbial de aridă și de plicticoasă, cei doi se vedeau siliți să-și umezească foarte des gâdlejurile cu mere Spitzenberg, ce se găseau la numeroasele dughene din preajma vămii și a poștei. De asemenea, îl trimiteau adesea pe băiat după o prăjitură specială, mică, rotundă, turtită și foarte aromată, care i-a adusese din partele porecla de Gimber. Încât o dimineață mai răcoroasă, când munca îl cam plictisea, curcanul înghițea zeci de asemenea prăjiturele, ca și cum ar fi fost niște bomboane. E drept că se vindeau ieftin, câte 6 sau 8 pentru un gologan, și atunci scârțâitul penei lui era acompaniat de scrâșnetul dinților ce mozoleau o prăjiturică uscată. Într-o după-amiază, curcanul a umezit cu buzele o asemenea prăjiturică și a aplicat-o pe o ipotecă în chip de sigiliu. Deși obișnuit cu greșelile și cu obrăzniciile lui de după-amiază, mi s-a părut că de data asta întrecuse orice măsură și era cât pe ce să-l concediez. Dar m-am muiat când l-am auzit că îmi spune cu o plecăciune orientală: "Cu voia dumneavoastră, domnule, cred că a fost un generos gest din parte-mi să vă furnizez papetărie pe socoteala mea. Ocupațiunile mele de bază, notariatul, urmărirea scadențelor și redactarea tot soiul de documente absurde, au sporit considerabil când mi s-a încredințat postul de consilier la Curtea de Casație. Copiștii mei nu s-ar fi putut plânge că n-au de lucru, ba chiar am fost nevoit să mai apelez la ajutorul cuiva, inserând un anunț într-un ziar. Într-o dimineață am zărit prin ușa deschisă a biroului meu, era vară, un tânăr care stătea nemișcat în prag. Parcă-i văd și acum fața curată, dar lividă, cu o expresie jalnic de respectabilă și iremediabil deznădăjduită. Era Bartleby. După un scurt schimb de cuvinte în legătură cu pregătirea lui, l-am angajat, bucuros să primesc în rândurile copiștilor mei un om aparent atât de liniștit, care avea de sigur să exercite o influență binefăcătoare asupra firii capricioase a curcanului și asupra firii aprige a lui Cleștișor. Am uitat să spun că biroul meu era împărțit printr-o ușă de sticlă mată în 2 compartimente, unul ocupat de mine însumi, iar celălalt de subalternii mei. Țineam această ușă deschisă sau o închideam după cum mi se năzărea. M-am hotărât să-l instalez pe Bartleby într-un colț de dincoace de ușă, în partea mea, așa fel să-l am la îndemână pe omul acesta potolit, în cazul când aș fi avut nevoie de dânsul pentru vreo treabă oarecare. I-am așezat pupitrul lângă o fereastră din acel colț al încăperii, fereastră prin care cândva se putea privi lateral spre niște curți dosnice și ziduri înnegrite, dar care în urma unor construcții ulterioare nu mai permitea să se vadă nimic, deși lăsa să se strecoare puțină lumină. La vreo 3 pași de fereastră se ridica un zid, iar lumina venea de undeva de deasupra lui, dintre 2 clădiri înalte, ca și cum s-ar fi strecurat prin deschizătura minusculă a unei turle. Pentru a asigura condiții optime lui Bartleby, i-am izolat colțul cu un paravan verde care îl ferea de privirile, dar nu și de chemările mele.
În felul acesta eram despărțiți și uniți totodată. La început, Bartleby a copiat o cantitate extraordinară de scripte. Ca și cum ar fi fost de mult ahtiat să copieze ceva, părea să se înfrupte cu hârtiile mele. Nu făcea nicio pauză pentru digestie. Scria de dimineață până seara, fără întrerupere, copiind atât la lumina zilei cât și la flacăra lumânării. Aș fi fost încântat de râvna lui dacă ar fi muncit cu oarecare voie bună, dar scria în tăcere, mecanic, cu o înverșunare lugubră. Un copist trebuie, desigur, să verifice cuvânt cu cuvânt exactitatea copiei pe care o întocmește. Treaba asta face parte integrantă din munca lui. Dacă într-un birou lucrează 2 copiși sau mai mulți, ei se ajută unii pe alții în această operațiune. Unul citește copia, iar altul urmărește textul original. E o treabă foarte plicticoasă, monotonă și obositoare. Îmi închipui că unii oameni cu temperament mai sanguin nici n-ar putea să o suporte. Bună oară, nu mi l-aș putea imagina pe aprigul poet Byron stând mulțumit alături de Bartleby și examinând împreună cu el un document juridic de, să zicem, 500 de pagini, scrise mărunt de o mână crispată. Uneori, când era zor mare, aveam obiceiul să verific eu însumi cât un document mai scurt cu ajutorul curcanului sau al lui Cleștișor. Instalându-l pe Bartleby atât de aproape de mine, după paravanul acela, urmăream și scopul de a mă folosi de serviciile lui în asemenea ocazii mărunte. Trecuseră, cred, 3 zile de la venirea lui la mine și nu avusesem încă prilejul de a-i verifica scriptele, când, grăbit să închei un act oarecare, l-am chemat urgent pe Bartleby. Fiind atât de zorit și așteptându-mă firește la o supunere grabnică, ședeam cu capul plecat peste documentul de pe biroul meu și țineam cam nervos în mâna dreaptă copia întinsă în așa fel ca Bartleby să o poată smulge în clipa când va ieși din ascunzătoarea lui pentru a trece numai decât la treabă. Stând în această poziție, l-am chemat așadar, nu fără a-i explica pripit ce voiam de la dânsul, și anume să mă ajute să verific un mic text. Imaginați-vă surpriza, mai bine zis consternarea mea când, fără să-și părăsească bârlogul, Bartleby mi-a răspuns cu un glas ciudat de blajin și de hotărât. Prefer să mă abțin. Câteva clipe am rămas mut de uimire, încercând să-mi adun gândurile. Aveam impresia că urechea mă înșelase sau că Bartleby înțelesese cu totul greșit cuvintele mele. De aceea le-am repetat că se poate de clar, dar răspunsul lui a sunat cu aceeași claritate ca și înainte. Prefer să mă abțin. Prefer să te abții. L-am îngânat eu, ridicându-mă furios de la masa mea și străbătând cu pași mari încăperea. Ce vrei să spui, ți-ai pierdut mințile? Vreau să mă ajut să confrunt copia asta, țină. Și i-am întins-o. Prefer să mă abțin. M-am uitat țintă la el. Obrajii lui subți aveau o expresie calmă, iar în ochii lui cenușii domnea parcă o liniște sumbră. Nu-i se vedea pe față nicio cută, niciun semn de tulburare. Dacă aș fi deslușit în atitudinea lui vreo umbră de neliniște, mânie, nervozitate sau impertinență, altfel spus, dacă aș fi recunoscut ceva omenesc în purtarea lui, l-aș fi dat desigur afară din birou fără menajamente, dar așa ar fi fost ca și cum aș fi dat afară pe ușă bustul de gips al lui Cicero. Am stat câteva clipe cu ochii ațintiți asupra lui Bartleby, care continua să scrie, apoi m-am așezat din nou la birou. E foarte ciudat, îmi spuneam. Ce s-ar cuveni să fac? Dar întrucât trebuia să-mi termin treaba, m-am hotărât să uit deocamdată incidentul, lăsându-l pentru mai târziu, când voi avea mai mult timp. L-am chemat așadar pe Cleștișor din cealaltă încăpere și am confruntat repede cu el documentul. Câteva zile mai târziu, Bartleby a transcris 4 acte voluminoase, 4 copii ale unor depoziții făcute în fața mea timp de o săptămână la Înalta Curte de Casație. Aceste copii trebuiau verificate. Fiind vorba de un proces important, se cerea cea mai mare acuratețe. După ce am pregătit documentele, i-am chemat din cealaltă încăpere pe Curcan, pe Cleștișor și pe Gimber, ca să-i pun să urmărească împreună cu Bartleby cele 4 copii, în vreme ce eu aș fi dat citire textului original. Cei 3 se și așezaseră pe scaune unul lângă altul, cu câte o copie în mână, când l-am chemat pe Bartleby să li se alăture. Repede, Bartleby, te aștept. Am auzit întâi scârțitul scaunului său pe dușumea ogoală, apoi i-am văzut mutra în pragul chiliei sale. Ce doriți?" m-a întrebat el cu o voce calmă. Copiile, i-am răspuns eu pripit, trebuie să le confruntăm, poftim. Și am întins cea de-a 4-a copie. Prefer să mă abțin, a zis el, dispărând liniștit după paravan. Câteva clipe am rămas ca o stană de piatră la marginea coloanei încremenite a subalternilor mei, așezați pe scaune. Venindu-mi în fire, am pornit spre paravan și am cerut lui Bartleby să-mi explice cauza atât de neobișnuitei sale purtări.
Pentru ce refuzi? Prefer să mă abțin. Cu oricare alt om mi-aș fi ieșit numai decât din fire și cuprins de o furie cumplită, l-aș fi poftit fără multe vorbe să mă lipsească de prezența-i neplăcută. Dar Bartleby avea ceva care mă dezarma, ba chiar mă mișca și mă descumpănea în chip ciudat. Am început să discut cu el și să-i explic. E vorba de verificarea propriilor dumitale copii. Citind simultan cele 4 copii, te scutim de o muncă plicticoasă. Așa se obișnuiește. Orice copist e dator să-și confrunte copiile, nu-i așa? De ce nu vorbești? Răspunde. Prefer să mă abțin, răspunse el cu inflexiuni de flaut. Mi se păruse în timp ce îi vorbeam că îmi cântărea cu atenție fiece cuvânt, că înțelegea perfect sensul și că, deși nu putea contesta argumentele mele irezistibile, nu știu ce considerent suprem îl îndemna să-mi răspund așa cum îmi răspunsese. Prin urmare, ești decis să nu te supui cererii mele, dictate de bunul simț și de uzul comun. Îmi dădu a înțelege pe scurt că aprecierea mea era corectă în această privință. Da, hotărârea lui era irevocabilă. Se întâmplă adesea ca un om contrazis, într-un mod neașteptat și profund nerațional, să înceapă a se îndoi de convingerile ei cele mai ferme. E ca și cum ar începe să bănuiască vag că dreptatea și rațiunea sunt pe de-a întregul. De partea cealaltă, oricât de uluitor i s-ar părea acest lucru. În consecință, dacă se află de față și alte persoane, omul se întoarce spre ele ca să găsească vreun reazem pentru mintea lui șovăitoare. Ascultă, curcanule, ce părere ai? N-am dreptate? Cu voia dumneavoastră, domnule, cred că da, îmi răspunse el pe un ton cât se poate de blând. Da, dumneata, ce crezi? Îl întreba eu pe cleștișor. Cred că în locul dumneavoastră l-aș da pe ușă afară. Cititorul cu spirit de observație își va da seama că, întrucât această scenă se petrecea într-o dimineață, răspunsul curcanului era potolit și politicos, pe când cel dat de cleștișor era cam repezit. Sau, pentru a reveni la o expresie anterioară, proasta dispoziția lui cleștișor era de gardă, iar cea a curcanului se odihnea. Iar tu, ghimberule, ce părere ai? Întreba eu, dornic să-mi asigur până și cele mai neînsemnate sufragii. Cred, domnule, că s-a cam țicnit la cap, răspunse băiatul rânjind. Ai auzit ce au spus oamenii? Strigai eu, întorcându-mă cu fața spre paravan. Ieși de acolo și fă-ți datoria. Dar Bartleby n-a catadixit să-mi răspundă. Am rămas o clipă descumpănit și perplex, dar încă o dată treaba mă zorea, așa că m-am hotărât din nou să amân pentru mai târziu rezolvarea acestei dileme. Ne-am apucat destul de stânjeniți să confruntăm copiile fără ajutorul lui Bartleby, deși aproape la fiecare pagină curcanul își exprima politicos părerea că procedura asta e destul de neobișnuită, iar cleștișor, foindu-se pe scaun cu o nervozitate dispeptică, și era printre din sudălmi ocazionale împotriva dobitocului îndărâtnic de după paravan și declara că e pentru prima și ultima oară că lucrează fără plată în locul altuia. În vremea asta Bartleby ședea în chilia lui, fără să-i pese de nimic altceva decât de treaba pe care o făcea. Trecură câteva zile, în timpul cărora copistul se adânci din nou într-o lucrare de proporții. Purtarea lui neobișnuită mă făcuse să-i observ cu luarea minte mișcările. Am băgat de seamă că nu se ducea niciodată la masă, de fapt nu se ducea nicăieri. Nu mi-amintesc să-l fi văzut vreodată în afara biroului meu. Stătea tot timpul ca o santinelă în colțul lui. Totuși, am constatat că pe la orele 11 dimineața, Gimber se îndrepta spre deschizătura paravanului ce l-ascundea pe Bartleby, ca și cum acesta l-ar fi chemat acolo în tăcere, printr-un gest pe care nu-l puteam vedea de la locul meu. Băiatul părăsea atunci biroul cu vreo câțiva gologani zornăindu-i în palmă și apărea ceva mai târziu cu un pumn de prăjiturele aromate pe care le lăsa omului de după paravan. Acesta îi răsplătea osteneala cu 2 dintre prăjiturelele aduse. Prin urmare, din asta trăiește, îmi spuneam, nu prânzește niciodată la drevorbind. O fi pe semne vegetarian, ba nu mănâncă nici măcar verdețuri, ci numai prăjiturele. Mintea mea se pierdu atunci în reverii pe tema consecințelor probabile pe care o alimentație bazată exclusiv pe prăjiturelele cu ghimber le-ar putea avea asupra organismului omenesc. Prăjiturelele astea au ca principal ingredient ghimberul, care le dă aroma specifică. Dar ce-i ghimberul? Un condiment iute și aromat. Era oare Bartleby iute și aromat? Câtuși de puțin. Însemna deci că ghimberul nu avea niciun efect asupra lui Bartleby. Probabil că el însuși prefera să nu aibă niciun efect. Nimic nu poate fi mai enervant pentru un om serios decât rezistența pasivă. Dacă rezistentul e cu totul inofensiv în pasivitatea lui și dacă cel ce întâmpină o asemenea rezistență nu-i lipsit de omenie, acesta din urmă se va strădui în momentele lui de bună dispoziție și de elan caritabil
să simtă cu imaginația ceea ce nu poate înțelege cu mintea. Tocmai în felul acesta îl priveam eu de cele mai multe ori pe Bartleby și purtările sale. Sărmanul de el, îmi spuneam, nu are nicio intenție rea. E clar că nu vrea cu tot din adinsul să fie obraznic, însă mutra lui e o dovadă că excentricitățile îi sunt involuntare. Și apoi mi este foarte util. O să mă împac eu cu el. Dacă l-aș da afară, ar nimeri mai mult ca sigur la un patron mai puțin indulgent care l-ar maltrata. Ar ajunge poate să moară de foame săracul. Dar iată o ocazie de a-mi câștiga lesne respectul față de mine însumi. A fi prietenos cu Bartleby și a-i tolera încăpățânarea straniei o nimica toată. În schimb, aș agonisi poate o hrană dulce pentru conștiința mea, pentru liniștea mea sufletească. Nu eram totuși mereu în această dispoziție. Uneori pasivitatea lui Bartleby mă scotea din fire. Simțeam dorința ciudată de a-l provoca să mă refuze din nou, de a-i smulge vreo scânteie de mânie care să o poată aprinde pe a mea. Dar era ca și cum aș fi încercat să scot o scânteie, frecându-mi degetele de o bucată de săpun. Totuși, într-o după-amiază, demonul meu lăuntric a pus stăpânire pe mine, ceea ce a dus la o mică scenă. Bartleby, i-am zis, după ce termin de copia hârtiile alea, vreau să le confruntăm împreună. Prefer să mă abțin. Cum? Sper că n-ai de gând să stărui în încăpățânarea asta de catâr. Niciun răspuns. Deschizând ușa, m-am întors spre curcan și spre cleștișor și le-am strigat. Bartleby refuză pentru a doua oară să-și confrunte hârtiile. Ce părere ai, curcanule? Nu uitați că era într-o după-amiază. Curcanul strălucea ca un cazam de aramă, tigva lui cheala burea parcă, iar mâinile îi se tot suceau peste hârtiile pătate. Ce părere am? Răcni el. Păi, cred că o să trec dincolo de paravan și o să-i învinețesc cu un ochi. Și spunând acestea, curcanul se ridică în picioare și și-a zvârlit brațele înainte într-o poziție de boxer. Tocmai se pregătea să-și pună în aplicare amenințarea, când ne-am oprit alarmat de reacția pe care o provocasem, ațățând în neștire combativitatea de după amiaza curcanului. Stai jos, curcanule, i-am zis. Hai să ascultăm părerea lui Cleștișor. Ce părere ai? Nu crezi că aș fi îndreptățit să-l concediez de îndată pe Bartleby? Mă iertați, domnule, dar numai dumneavoastră puteți hotărî acest lucru. Personal socotesc că purtarea lui e cam anormală și chiar nedreaptă față de mine și de curcanul. Se prea poate însă să fie doar o toană trecătoare. Aha, exclamai eu. Ți-ai schimbat părerea în chip ciudat, acum vorbești despre el cu multă blândețe. Berea-i de vină, zise curcanul. Berea îl înmoaie pe om. Eu și Cleștișor am luat azi masa împreună. Vedeți cât de blând sunt eu însumi, domnule. Să mă duc să-l bat? Pe cine, pe Bartleby? Nu, astăzi, curcanule, lasă jos pumnii, te rog. Am închis ușile și am pășit din nou spre Bartleby. Mă simțeam iarăși îmboldit de o ispită fatală, ardeam de nerăbdare să-l văd răzvrătindu-se din nou împotriva mea. Amintindu-mi că nu părăsea niciodată biroul, i-am spus. Bartleby, întrucât Ghimber a plecat, te-aș ruga să dai o fugă până la poștă și să vezi dacă a sosit ceva pentru mine. Poșta era foarte aproape, nu-ți trebuiau decât 3 minute ca să ajungi acolo. Prefer să nu. Nu vrei? Prefer să nu. M-am întors clătinându-mă la birou și m-am așezat absorbit de gânduri. Furia oarbă pusese însă din nou stăpânire pe mine. Exista oare vreun alt pretext prin care mi-aș fi putut atrage un nou refuz rușinos din partea acestui salariat slăbănoc și famelic? Ce altă cerere perfect rezonabilă se va izbi de refuzul lui? Bartleby? Niciun răspuns. Bartleby? Repetai eu ridicând tonul. Niciun răspuns. Bartleby! Urlai eu. La cea de-a treia chemare apăru în pragul chiliei sale ca un strigoi supus legilor invocației magice. Du-te alături și spune-i lui Cleștișor să vină la mine. Prefer să nu. Îmi răspunse el cu glas căzut, dar respectos și dispăru fără zgomot. Foarte bine, Bartleby, îi spuse ei atunci pe un ton potolit și cu dârzenie calmă, sugerând hotărârea mea irevocabilă de a recurge grabnic la o pedeapsă teribilă. Pe moment aveam chiar intenția de a-l pedepsi, dar întrucât se apropia ora mesei, am socotit că e mai bine să-mi iau pălăria și să plec acasă, deși eram foarte descumpănit și perplex. Să mărturisesc, oare? Rezultatul acestei istorii a fost că în curând biroul meu a căpătat o caracteristică precisă, și anume aceea că un tânăr copist cu fața palidă pe nume Bartleby îmi copia acte la tariful obișnuit de 4 cenți scoala, 100 de cuvinte, dar era definitiv scutit de obligația de a-și verifica scriptele, munca aceasta fiind atribuită curcanului și lui Cleștișor, desigur ca un omagiu adus superiorităților profesionale. Mai mult încă, susnumitul Bartleby nu trebuia să fie trimis niciodată, sub niciun motiv, în vreo deplasare,
fie ea cât de neînsemnată. Dacă totuși se cerea să facă vreun astfel de comision, era de la sine înțeles că va răspunde prefer să nu, altfel spus că va refuza categoric. Cu timpul am început să mă împac cu Bartleby. Firea lui echilibrată și cumpătată, ferită de orice excese, râvna lui neobosită, întreruptă doar de reveriile în care îi plăcea să se cufunde îndelung în chilioara de după paravan, felul lui tăcut de a fi și purtarea lui veșnic aceeași, în orice împrejurare, făceau din trânsul o achiziție de preț. Esențialul era că se afla întotdeauna acolo. Era cel dintâi dimineața și cel din urmă seara, iar peste zi nu lipsea nicio clipă. Aveam o încredere ciudată în cinstea lui. Simțeam că hârtiile mele de valoare erau într-o desăvârșită siguranță în mâinile lui. Firește că uneori m-a apucat subit o furie spasmodică împotriva lui, n-aș fi putut să o evit nici măcar dacă mi s-ar fi făgăduit în schimb mântuirea propriului suflet, căci îmi venea foarte, foarte greu să am tot timpul în minte ciudatele particularități și neobișnuitele privilegii și scutiri ce alcătuiau convenția tacită în virtutea căreia Bartleby rămăsese în biroul meu. Din când în când, în dorința mea de a expedia lucrările urgente, săvârșeam bună oară greșeala de a-i cere lui Bartleby, pe un ton repezit și lapidar, să-și pună degetul pe șnurul unei peceți de ceară roșie pe care mă pregăteam să o aplic pe niște acte. Obișnuitul răspuns, prefer să nu, răsuna fără grejde după paravan și atunci, cum ar fi putut oare un muritor copleșit de infirmitățile proprii firi omenești să evite a protesta împotriva unei asemenea perversități, a unei asemenea absurdități? Cu toate acestea, fie ce refuz pe care îl întâmpinam, nu făcea decât să-mi reducă șansele repetării unei astfel de greșeli din parte. E locul să menționez că, potrivit obiceiului practicat de mai toți avocații care și-au birourile în clădiri supraaglomerate, îmi făcuse mai multe chei pentru ușa de la intrare. Una din ele era păstrată de o femeie care locuia la mansardă și care înfreca podelele odată pe săptămână și venea zilnic să măture odăile și să șteargă praful. Îi încredințasem curcanului o altă cheie din motive de comoditate. Uneori purtam în buzunar cea de-a treia cheie și mai exista una, a patra, dar nu știam cine anume o păstra. Într-o duminică dimineață s-a întâmplat să mă duc la Biserica Sfintei Trăimi pentru a asculta un predicator celebru. Ajungând cam prea devreme acolo, m-am gândit să dau o raită la birou. Din fericire aveam cheia la mine, dar când am încercat să o vâr în broască, am constatat că ușa era încuiată pe dinăuntru. Nedumerit am strigat și, spre consternarea mea, am văzut că o cheie se răsucește în broască. Ușa se deschise și în pragul ei a apărut fantomaticul Bartleby, numai în cămașă, o cămașă ciudat de zdrențuită, și îmi spuse calm că regretă, dar fiind foarte ocupat, socotește că e mai bine să nu mă primească deocamdată. Apoi adăugă laconic că ar fi poate preferabil să mă plimb de 2-3 ori în jurul casei până când își va termina el treaba. Apariția cu totul neașteptată a lui Bartleby în chip de fantomă, ce îmi bântuia în zi de duminică biroul, cu mutra aceea cadaverică de gentleman nonșalant și totuși sigur de sine, a avut asupra mea un efect atât de ciudat, încât m-am îndepărtat numai decât de propria mea ușă și am procedat întocmai cum mi se ceruse, nu însă fără câteva icnete de revoltă neputincioasă împotriva obrăzniciei suave a acestui copist nemaipomenit. În realitate, tocmai această uluitoare suavitate mă dezarma, sau mai bine zis, mă emascula, căci socot că un om care îi permite calm unui subaltern să-i dicteze linia de conduită și să-l alunge din propria-i casă, un asemenea om nu se mai poate numi cel puțin temporar bărbat. Pe deasupra mă întrebam plin de neliniște ce putea face Bartleby în biroul meu într-o duminică dimineața îmbrăcat atât de sumar. Nu cumva se deda la vreo activitate nepermisă, dar nu, asemenea posibilitate era exclusă. Nu îl puteai bănui nicio clipă pe Bartleby de imoralitate, dar ce Dumnezeu făcea acolo? Copia acte? Nici măcar. Oricât de excentric ar fi fost, Bartleby era un om profund cuvincios. Nu s-ar fi așezat pentru nimic în lume la masa lui de lucru cu o asemenea îmbrăcăminte sumară. Și apoi era duminică, iar înfățișarea lui Bartleby avea ceva care te împiedica să bănuiești că ar fi în stare să pângărească printr-o îndeletnicire profană sfințenia acestei zile. Totuși, mintea mea nu era împăcată. Împins de curiozitate, m-am reîntors la ușa biroului meu, am vărât cheia în broască și am deschis-o fără să întâmpin vreo împotrivire. Înăuntru nici urmă de Bartleby. Neliniștit mi-am aruncat privirile în jur, apoi m-am uitat după paravan, dar era limpede că omul plecase. Cercetând mai îndeaproape locul, am dedus că, de multă vreme încoace, Bartleby mâncase, îmbrăcat și dormea în biroul meu
și asta fără farfurie, oglindă sau pat. Canapeaua veche și uzată dintr-un colț al încăperii purta vaga amprenta unei siluete firave. Sub pupitrul lui Bartleby am găsit o pătură făcută sul, iar sub grătarul sobei goale o cutie de cremă și o perie de ghete. Pe un scaun un lighenaj de tablă cu un săpun și un prosop zdrențuit, apoi împachetate într-un ziar câteva resturi de prăjiturele și o bucată de brânză. Da, mi-am spus eu, e limpede că Bartleby s-a aciuat aici și mi-a transformat biroul într-un apartament de burlac. Și m-a fulgerat un gând. Ce singurătate! Ce viață nenorocită și lipsită de prietenie mi-a fost dat să văd. Sărăcia lui Bartleby e mare, dar cât de groaznică e singurătatea. Gândiți-vă puțin, duminicile Wall Street-ul e la fel de pustiu ca Petra și în fiecare noapte redevine pustiu. Clădirea asta care în zilele săptămânii zumzăie de viață și de activitate sună gol când se lasă noaptea, iar duminicile e abandonată de dimineața până seara. Ei bine, tocmai aici a găsit Bartleby să se stabilească, unic spectator al unei pustietăți pe care a văzut-o plină de însuflețire, un soi de Marius inocent și transfigurat, meditând printre ruinele Cartaginei. Pentru prima oară în viață m-am simțit copleșit de o melancolie adâncă și sfâșietoare. Până atunci nu cunoscusem decât sentimentul nu lipsit de farmec al tristeții. Acum, conștiința unui destin comun tuturor oamenilor mă împingea spre o irezistibilă jale, spre un soi de melancolie frățească. Atât eu cât și Bartleby eram fiii lui Adam. Mi-am amintit de mătăsurile strălucitoare și de fețele radioase pe care le văzusem în ziua aceea, plutind ca niște lebede pe fluviul Broadway-ului, înținută de gală. Comparându-le cu palidul copist, mi-am spus, vai, fericirea caută lumina, făcându-ne să credem că lumea e veselă pe când nefericirea se ține ascunsă, dându-ne impresia că nici nu există. Aceste gânduri triste, desigur, himerele unei minți bolnave și neroade, m-au dus la altele mai particulare în legătură cu ciudățenile lui Bartleby. Eram stăpânit de presimțirea unor descoperiri stranii. Figura lividă a copistului mi-a apărut învăluită într-un giulgiu tremurător în mijlocul unor străini indiferenți și m-am simțit deodată atras spre pupitrul încuiat al lui Bartleby, pupitru a cărui cheie rămăsese la vedere în broască. N-am niciun gând rău, îmi spuneam, și nu caut să-mi satisfac vreo curiozitate cinică. Și apoi pupitrul acesta mi-aparține ca și conținutul lui, de aceea îmi pot permite să arunc o privire înăuntru. Totul mi-a părut rânduit cu migală, mai ales hârtiile erau așezate cu grijă. Sertarele fiind adânci, mi-am vârât mâna pe sub rafurile de hârtii, deodată am simțit un obiect acolo și l-am tras afară. Era o năframă veche, grea și înnodată, i-am dezlegat colțurile și am constatat că servea drept pușculiță. Mi-am adus aminte atunci de toate tainele pe care le observasem la acest om taciturn. Mi-am amintit că nu vorbea decât cel mult pentru a răspunde la vreo întrebare și că, deși avea uneori destul timp liber, nu-l văzusem niciodată citind nici măcar un ziar. Mi-am mai amintit cum rămânea îndelung la fereastra de după paravan pentru a contempla zidul gol de cărămidă. Eram sigur că nu frecventa niciodată vreun restaurant sau vreo bodegă, iar fața lui palidă arăta limpede că nu se obișnuia să bea bere, asemenea curcanului, și nici măcar ceai sau cafea precum ceilalți. După știința mea nu se ducea nicăieri și nu ieșea niciodată la plimbare, dacă nu cumva ieșise astăzi. Mi-am mai amintit că refuzase să-mi spună cine este sau de unde venea și dacă avea vreo rudă pe lumea asta, precum și că nu se plângea niciodată că îl doare ceva, deși era atât de sfrijit și de palid. Dar mai presus de orice, mă urmărea aerul acela de involuntară și, cum să-i spun, lividă trufie, mai bine zis expresia aceea sobră și rezervată ce mă intimidase de atâtea ori, făcându-mă să-i accept docil excentricitățile și să mă tem ai cere vreun serviciu, fie el cât de mic, deși ghiceam după imobilitatea lui prelungită că trebuie să fie pierdut în reveriile în care se cufunda contemplând zidul acela orb. Gândindu-mă la toate aceste lucruri și legându-le de faptul recent descoperit că Bartleby își făcuse din biroul meu reședința lui permanentă, m-a cuprins un fel de panică meschină, căci nu uitasem nici de firea lui bolnăvicios capricioasă. Prima mea reacție fusese o melancolie pură și o milă sinceră, dar melancolia asta se transforma în spaimă, iar mila în repulsie, pe măsură ce nefericirea lui Bartleby căpăta proporții în imaginația mea, căci nu se poate nega oricât de teribil ar fi acest adevăr, că până la un punct ideea sau priveliștea nefericirii altora strânește în fiecare dintre noi cele mai bune simțăminte. Dar, dincolo de acel punct, în anumite cazuri nu le mai strânește. Greșesc cei ce afirmă că acest lucru s-ar datora invariabil egoismului inerent inimii omenești.
Fenomenul își are sorgintea mai degrabă într-o anume neputință de remedia răul, când aceasta e organic și excesiv. Pentru un suflet simțitor, mila înseamnă adesea suferință, iar când în cele din urmă își dă seama că pe o asemenea milă nu se poate întemeia un ajutor eficace, bunul simț îi poruncește să se lepede de ea. Ceea ce am văzut în dimineața aceea m-a convins că bietul copist era victima unei maladii născute și incurabile. Aș fi putut dărui o pomană trupului său, dar nu acest trup îl făcea să sufere. Sufletul îi era în suferință, iar noi puteam veni în ajutor. În dimineața aceea nu m-am mai dus la Biserica Sfintei Treimi așa cum îmi propusesem. Lucrurile pe care le văzusem erau incompatibile cu mersul la biserică, cel puțin deocamdată. M-am întors acasă pe jos gândindu-mă ce să fac cu Bartleby. În cele din urmă am luat o hotărâre. Mâine dimineață îi voi pune calm unele întrebări în legătură cu viața lui trecută, iar dacă va refuza să-mi răspundă deschis și fără rezerve, și eram sigur că va prefera să nu-mi răspundă astfel, îi voi dărui $20 peste ceea ce îi datoram și îi voi spune că nu mai am nevoie de serviciile lui, dar că aș fi bucuros să-l pot ajuta într-un fel sau altul, bună oară aș suporta cheltuielile de drum, dacă ar dori să se întoarcă în ținutul său natal, oriunde s-ar afla acesta. Iar dacă odată ajuns acasă ar avea vreodată nevoie de un ajutor, îmi putea trimite o scrisoare știind că ea nu va rămâne fără răspuns. Veni și dimineața zilei următoare. Bartleby? Îl chema eu încetișor de după paravan. Niciun răspuns. Bartleby? Repetai pe un ton și mai blajin. Vino, te rog aici. Nu-ți voi cere niciun lucru pe care ai prefera să nu-l faci, vreau doar să-ți vorbesc. Bartleby își făcu atunci apariția fără zgomot. Spune-mi, te rog, Bartleby, unde te-ai născut? Prefer să nu... Fii bun atunci și spune-mi orice despre dumneata. Prefer să nu... Dar ce motiv rezonabil ai putea invoca pentru a nu-mi vorbi? Nu trebuie sentimente prietenești față de dumneata. În timp ce îi vorbeam, nu se uita la mine, ci și-a țintea privirile asupra bustului lui Cicero, aflat drept în spatele meu, la vreo 6 degete deasupra capului meu. Care-i răspunsul dumitale, Bartleby? Întreba eu după o așteptare îndelungată, în timpul căreia fața lui rămase impasibilă, deși buzele ei albe și subțiri tremurau imperceptibil. Deocamdată prefer să nu răspund, zise el și se retrase în chilia lui. Recunosc că a fost o slăbiciune din parte-mi, dar atitudinea lui m-a cam supărat. Dezlușeam în ea nu numai un soi de dispreț reținut, dar și o revoltătoare lipsă de recunoștință, având în vedere indiscutabila indulgență și bunăvoință pe care îi le arătasem. Și iarăși am stat să mă gândesc ce aveam de făcut. Jignit de purtarea lui și hotărât să-l concediez numai decât, simțeam totuși că o prezență ciudată bătea la poarta inimii mele superstițioase, interzicându-mi să-mi pun în aplicare gândul și denunțându-mă ca pe un scelerat în cazul când aș fi cutezat să rostez vreun cuvânt aspru împotriva acestui om fără seamăn de nenorocit. În cele din urmă, trăgându-mi scaunul lângă paravan, m-am așezat acolo și am spus pe un ton prietenos: Nu face nimic, Bartleby, dacă nu vrei să-mi dezvălui trecutul dumitale, dar îngăduie-mi să te rog prietenește să respecti pe cât posibil regulile acestui serviciu. Promite-mi acum că ne vei ajuta să confruntăm documentele mâine sau poimâine. Într-un cuvânt, promite-mi că într-o zi, două, vei începe să fii ceva mai înțelegător. Hai, Bartleby! Pentru moment aș prefera să nu fiu ceva mai înțelegător, îmi răspunse el cu o suavitate cadaverică. În clipa aceea ușa se deschise. Era cleștișor. Părea mahmur ca după o noapte de nesomn neobișnuit de grea, provocată de o indigestie excepțional de acută. Auzind ultimele cuvinte ale lui Bartleby, cleștișor mărâi. Ai prefera, hai? În locul dumneavoastră, domnule, adăugă el adresându-mi se mie, i-aș arăta eu ce prefer. Lași învăța eu minte pe catârul ăsta îndărădnic. De aceea nu mi-ar prefera să nu facă, domnule. Bartleby nu se clintise. Aș prefera să te retragi pentru moment, m-am pomenit eu spunându-i lui cleștișor. În ultima vreme căpătasem obiceiul de a folosi fără voia mea cuvântul prefer în tot felul de ocazii nu tocmai potrivite și tremuram la gândul că prezența lui Bartleby începuse deja să-mi tulbure facultățile mintale. La ce noi și grave aberații avea oare să mă mai ducă? Teama asta nu fusese străină de hotărârea mea de a recurge la măsuri drastice. În vreme ce cleștișor se îndepărta cu mutră acră și îmbuvnată, se apropie de mine curcanul blajin și reverențios. Cu voia dumneavoastră, domnule, începu el, m-am gândit ieri la acest Bartleby și mi-am spus că dacă ar prefera să bea zilnic o halbă de bere, starea lui s-ar îmbunătăți simțitor, îngăduindu-i să ne ajute la confruntarea hârtiilor sale.
Va să zic că și dumneata te-ai molipsit de cuvântul ăsta, exclamă eu ușor ațățat. Cu voia dumneavoastră care cuvânt? Mă întrebă curcanul, insinuându-se respectos în spațiul strâmb de după paravan și împingându-mă astfel mai aproape de Bartleby. Care cuvânt, domnule? Repetă el. Aș prefera să fiu lăsat singur, zise Bartleby, contrariat parcă de această invazie înascunzătoare a lui. Ăsta-i cuvântul, curcanule, am exclamat eu. Ăsta e. Aha, prefer? Da, ciudat cuvânt. Eu unul nu-l folosesc niciodată, dar, precum vă spuneam, domnule, dacă dânsul ar prefera... Fii bun, curcanule, și retrage-te, îl întrerupse eu. Dar desigur, domnule, dacă prefera să mă retrag... În timp ce curcanul ieșea, Cleștișor m-a zărit prin ușa deschisă și m-a întrebat dacă prefer să copieze nu știu ce act pe hârtie albastră sau pe hârtie albă. Nu pusese niciun fel de accent batjocoritor pe cuvântul prefer. Era limpede că îi scăpase fără să vrea. Mi-am spus atunci în sinea mea că trebuie neapărat să mă descotorosesc de nebunul ăsta, care și-a apucat să ne sucească limba, dacă nu și capul, mie și funcționarilor mei. Am socotit totuși că era mai prudent să nu-l concediez de îndată. În ziua următoare am băgat de seamă că Bartleby stătea la fereastră, pierdut în reveriile lui strânite de contemplarea zidului gol. Când l-am întrebat de ce nu scria, mi-a răspuns că se hotărâse să nu mai scrie. Cum așa? Ce mai e și asta?" exclama eu. Nu mai vrei să scrii?" Nu. Din ce motiv?" Păi nu vedeți și singur motivul?" îmi răspunse el cu indiferență. L-am privit cu luarea minte și am văzut că ochii erau opaci și sticloși. Mi-am dat seama numai decât că extraordinarea râvnă cu care copiase acte în primele săptămâni, sub fereastra aceea întunecoasă, îi vătămase temporar poate vederea. Tulburat am rostit câteva cuvinte de compătimire, i-am dat a înțelege că făcea firește foarte bine, că se abținea câtva timp să copieze acte și l-am îndemnat să se folosească de prilej pentru a se deda unor sănătoase plimbări în aer liber. Nu mi-a urmat însă exemplul. Câteva zile mai târziu, în absența celorlalți funcționari ai mei, fiind foarte grăbit să expediez prin poștă anumite scrisori, m-am gândit că Bartleby, care nu avea nimic altceva de făcut, se va arăta mai puțin inflexibil decât de obicei și îmi va duce la poștă pomenitele scrisori. Dar el a refuzat categoric, așa că am fost nevoit să mă duc eu însumi, ceea ce nu-mi convenea deloc. Alte zile trecură. N-aș fi putut spune dacă vederea lui Bartleby se ameliorase sau nu. După toate aparențele mi se părea că da, dar când l-am întrebat nu m-am vrednicit cu niciun răspuns. Oricum era limpede că de scris nu voia să mai scrie. În cele din urmă, la solicitările mele stăruitoare, mi-a comunicat că renunțase definitiv la munca de conțopist. Cum așa?" exclama eu. Chiar dacă ochii dumitale vor vedea mai bine, mult mai bine ca oricând, nici atunci nu vei copia acte. M-am lăsat de muncă de copist," îmi răspunse el și se retrase. Bartleby rămase astfel ca și mai înainte un soi de ornament fix al biroului meu. Ba, dacă se poate spune astfel, mult mai fix decât fusese vreodată. Ce era de făcut? Dacă nu voia să mai lucreze nimic, ce rost avea să mai rămână în biroul meu? La drept vorbind, devenise o piatră de moară legată de gâtul meu, piatră pe cât de nefolositoare, pe atât de apăsătoare. Și cu toate astea mi se rupea inima de el. Dacă aș spune că starea lui mă îngrijora, n-aș spune întregul adevăr. De mi-ar fi indicat cel puțin numele vreunui prieten sau al vreunei rude, i-aș fi scris numai decât stăruind să-l ia și să-l ducă pe nenorocit în vreun refugiu convenabil. Din păcate însă părea să fie singur pe lume, absolut singur, ca o epavă în mijlocul Atlanticului. În cele din urmă, necesitățile biroului meu au precumpănit tiranic asupra oricăror alte considerente. I-am comunicat lui Bartleby cât mai politicos posibil că va trebui să părăsească biroul în termen de 6 zile. L-am sfătuit să facă între timp demersuri pentru a-și găsi o altă locuință și m-am oferit chiar să-i dau o mână de ajutor dacă ar binevoi să preia el însuși inițiativa mutării. Iar când vei pleca de la mine, am adăugat eu, voi avea grijă să nu pleci cu mâna goală. Nu uita, Bartleby, de azi în 6 zile. La împlinirea acestui soroc mi-am aruncat privirea după paravan. Ei bine, Bartleby era acolo. Mi-am încheiat nasturii de la haină și, încercând să-mi păstrez calmul, am pășit încet spre el. A sosit timpul, i-am spus atingându-i umărul. Trebuie să părăsești acest birou. Îmi pare rău pentru dumneata, poftim banii. Trebuie să pleci. Aș prefera să nu plec, îmi răspunse el, stând mai departe întors cu spatele. Trebuie? Bartleby rămase tăcut. Aveam o nețărmurită încredere în cinstea acestui om, care îmi restituise adesea monedele de câte 6 pence sau un șiling ce îmi cădeau pe podea, căci sunt foarte dezordonat din fire în această privință.
Iată de ce gestul pe care l-am făcut cu acel prilej nu trebuie să pară câtuși de puțin neobișnuit. Bartleby, i-am spus, îți datorez $12, poftim 32. Cei $20 în plus îți aparțin. Ia-i, te rog. Și am întins banii. El însă nici nu s-a clintit. Atunci ți-i las aici, i-am spus punând banii pe masă sub o greutate. Și, luând pălăria și bastonul, am pornit spre ușă, dar înainte de a-i trece pragul, m-am întors pentru a adăuga foarte calm. După ce îți vei lua lucrurile de aici, fii bun, Bartleby, și încuie ușa, pentru că au plecat toți afară de dumneata și vărăți cheia sub preș ca să o găsesc mâine dimineață. N-am să te mai văd, așa că îți spun adio. Dacă pe viitor vei socoti că pot să-ți fac vreun serviciu, nu uita să-mi scrii de la noua dumitale reședință. Adio, Bartleby, și drum bun. El însă nu scoase o vorbă. Aidoma ultimei coloane a unui templu în ruină rămase tăcut și solitar în mijlocul încăperii pustii. Mergând gânditor spre casă, am simțit că mândria mea devenea mai tare decât mila. Mă împăunam cu modul magistral în care mă descotorosisem de Bartleby. Spun magistral pentru că așa îi va apărea oricărui observator imparțial. Metoda folosită de mine mi se părea superbă tocmai prin calmul ei desăvârșit. Nici o izbucnire vulgară, niciun fel de bravadă, nici o fanfaronadă colerică, însoțită de pași făcuți de colo până colo prin încăpere și de porunci vehemente adresate lui Bartleby ca să-și împacheteze bulentrele zdrânțăroase. Nimic de acest fel. Departe de a-l soma zgomotos pe Bartleby să plece, așa cum ar fi procedat un spirit inferior, pornisem de la premisa că trebuia să plece și clădisem pe această premisă tot ce aveam de spus. Cu cât mă gândeam mai mult, cu atât eram mai încântat de metoda mea. Totuși, a doua zi dimineața m-am trezit cu unele îndoieli. Somnul îmi risipise întrucâtva fumurile vanității. Una dintre orele cele mai lucide și mai înțelepte hărăzite omului este aceea care urmează îndată după trezirea lui dimineața. Acum metoda mea mi se părea la fel de înțeleaptă, însă numai în teorie. Cum se va dovedi în practică? Iată problema. Presupunerea că Bartleby va pleca fusese într-adevăr splendidă, dar la urma urmei această presupunere era numai a mea, nici de cum a lui Bartleby. Problema era nu dacă eu presupuneam sau nu că el va pleca, ci dacă el va prefera sau nu să mă părăsească. Era mai degrabă un om cu preferințe decât unul cu presupuneri. După micul dejun, m-am dus în oraș cumpănind în minte argumentele pro și contra. Aveam o clipă convingerea că metoda mea se va dovedi un eșec lamentabil, deoarece îl voi găsi pe Bartleby instalat ca de obicei în biroul meu. În clipa următoare însă eram sigur că îi voi găsi scaunul gol. Mergeam așa, oscilând între o posibilitate și alta. Când am ajuns la colțul dintre Broadway și Canal Street, am zărit un grup de oameni care discutau ațățați. Pun rămășa că n-o să iasă, auzi eu un glas. N-o să iasă, replicai eu. Vezi de treabă, scoate banii pentru rămășag. Și mi-am vărât instinctiv mâna în buzunar ca să-i scot pe ei mei, când deodată mi-am amintit că era zi de alegeri. Cuvintele pe care le auzisem nu aveau nicio legătură cu Bartleby, ci se referau la succesul sau insuccesul nu știu cărui candidat la postul de primar. Din pricina obsesiei mele mi imaginasem că întregul Broadway lua parte la frământarea mea și dezbătea aceeași problemă. Am mers mai departe bucuros să-mi ascund uituceala după zgomotosul paravan al străzii. Așa cum intenționasem, am ajuns la birou mai devreme ca de obicei. M-am oprit o clipă în fața ușii ca să trag cu urechea. Nu se auzea nimic, cu siguranță că plecase. Am încercat clanța, ușa era încuiată. Da, metoda mea reușise de minune, Bartleby își luase tălpășița. Totuși, gândul acesta era învăluit de o anume melancolie. Aproape că regretam succesul meu strălucit. Tocmai căutam sub preșul din fața ușii cheia pe care Bartleby urma să mi-o lase, când genunchiul mi s-a ciocnit cu zgomot de o scândură, ceea ce a stârnit un glas de dincolo de ușă. Încă nu sunt ocupat. Era Bartleby. Am rămas ca trăsnit. O clipă am stat locului ai doma acelui cetățean din Virginia, care odinioară într-o după-amiază senină de vară a fost lovit de trăsnet în timp ce-și fuma pipa la fereastra casei lui. A rămas aplecat acolo visător până ce l-a atins cineva și a căzut. Așadar n-a ieșit. Am urmărit eu în cele din urmă. Dar, supunându-mă din nou uluitorului ascendent pe care impenetrabilul copist îl avea asupra-mi, ascendent de care nu puteam scăpa în ciuda indignării mele, am coborât încet scările și ajungând în stradă am început să dau ocol clădirii. Ce puteam face în această situație nemaipomenită? Mă întrebam perplex. Să-l scot cu Deasila din casă nu puteam.
Să-l alung copleșindu-l cu injurii nu se făcea. Să chem poliția ar fi fost neplăcut pentru mine. Și totuși nici să-l lasă și savureze sinistrul triumf asupra mea nu-mi convenea. Atunci ce era de făcut? Sau dacă nu era nimic de făcut, mai era oare măcar ceva de presupus? Da, tot așa cum mai înainte presupusesem că Bartleby o să plece, puteam acum presupune retrospectiv că plecase. Trăgând concluziile logice ale acestei presupuneri, puteam să intru grăbit în biroul meu și, prefăcându-mă că nu-l văd, puteam să dau peste el ca și cum ar fi fost un duh. O asemenea purtare ar fi nimerit desigur drept la țintă. Bartleby nu avea cum să reziste la o astfel de aplicare a doctrinei presupunerilor, dar gândindu-mă mai bine, reușita acestui plan mi-a apărut cam îndoielnică. M-am hotărât să discut din nou cu el problema. Bartleby, i-am zis intrând în birou cu o expresie severă, dar calmă. Sunt foarte nemulțumit. Sunt consternat, Bartleby. Aveam o părere mai bună despre dumneata. Îmi închipuiam că ești destul de rafinat ca să pricep dintr-o simplă aluzie sau presupunere cum stau lucrurile într-o chestiune delicată. Se pare însă că m-am înșelat. Păi, nici măcar nu te-ai atins de banii ăștia, adăugai eu sincer mirat, arătându-i bancnotele rămase acolo unde le lăsasem cu o seară înainte. Bartleby nu-mi răspunse. Ai sau n-ai de gând să pleci de aici? Îl întrebai eu, cuprins de furie înaintând spre el. Aș prefera să nu plec, răspunse copistul subliniind ușor particula nu. Ce drept ai să rămâi aici? Plătești vreo chirie? Îmi plătești impozitele? Sau crezi cumva că imobilul ăsta ți aparține? Niciun răspuns. Ești dispus să-ți reiei munca de copist? Ți s-au vindecat ochii? Mi-ai putea oare transcrie un mic act chiar în dimineața asta? Ce-ar fi să mă ajut să confrunt câteva rânduri? Sau să te duci la poștă? Într-un cuvânt, ești dispus să faci vreo treabă oarecare pentru a da un sens refuzului dumitale de a părăsi acest birou? Bartleby se retrase tăcut în chilia lui. Eram într-un asemenea hal de nervi încât am socotit că e mai prudent să mă abțin deocamdată de la orice demonstrație. Bartleby și cu mine eram singuri. Mi-am amintit de scena tragică dintre nefericitul Adams și încă și mai nefericitul Colt, scenă petrecută în biroul solitar al acestuia din urmă. Enervat la culme de Adams, bietul Colt și-a pierdut cumpătul și s-a lăsat rât fără să vrea spre gestul fatal, un gest pe care niciun om nu-l poate deplânge mai mult decât făptașul însuși. În cursul meditațiilor mele pe această temă, m-am gândit adeseori că dacă cearta lor ar fi avut loc pe stradă sau într-o locuință particulară, ea nu ar fi avut același deznodământ tragic. Faptul că se aflau singuri într-un birou solitar, la etajul unei clădiri lipsite de orice legături domestice umanizatoare, un birou fără covoare pe jos, cu podeaua prăfuită și cu un aspect desigur lugubru, faptul acesta a contribuit, cred, mult la deznădăjduita exasperarea nefericitului Colt. Dar când eu am simțit cum crește în mine această mânie primară, stârnindu-mi ispita de a-l lovi pe Bartleby, am înfruntat-o pieptiș și am zvârlit-o cât colo. Cum? Pur și simplu amintindu-mi de divinul comandament. O nouă poruncă vă aduc eu vouă, iubiți-vă unii pe alții. Da, tocmai asta m-a salvat. Pe lângă virtuțile ei superioare, mila are și însușirea că acționează adesea ca un principiu de înțelepciune și de prudență, ca o pavăză puternică în mâna aceluia care o posedă, sau săvârși crime din pricina geloziei, din pricina urii și a mâniei, din pricina egoismului și atrofiei, dar nu s-a pomenit ca vreun om să comită vreo crimă diavolească în numele Sfintei Carități. De aceea, măcar interesul personal în lipsa unui temei superior ar trebui să îndemne pe toți oamenii, îndeoseb pe cei apriși din fire, să practice caritatea și iubirea aproapelui. În împrejurarea despre care vorbesc, m-am străduit să-mi înnăbuș furia împotriva copistului, interpretându-i cu bunăvoință atitudinea. Bietul de el, îmi spuneam, nu o face din răutate. Și apoi a dus o viață atât de grea încât e vrednic de indulgență. M-am străduit de asemenea să mă apuc numai decât de treabă și în același timp să-mi ridic moralul. Am încercat să-mi imaginez că în cursul dimineții aceleia Bartleby va ieși de bunăvoie, la o oră aleasă de el din chilia lui și va porni cu pași hotărâți spre ușă, dar nu s-a întâmplat așa. A sunat de 12:30, curcanul a început să se aprindă la față și a răsturnat călimara și a devenit gălăgios în fel și chip. Cleștișor a intrat în faza lui pașnică și cuvincioasă, iar Gimber a început să-și ronțe mărul de la amiază. Cât despre Bartleby, a rămas în picioare lângă fereastra lui, cufundat într-una din reveriile ei adânci, strânite de contemplarea zidului orb. Mă veți crede oare când vă voi mărturisi când după amiaza aceea am plecat de la birou fără a-i mai adresa vreun cuvânt? Trecură alte câteva zile în cursul cărora am răsfoit în clipele mele de răgaz cartea despre voință a lui Edwards,
și tratatul lui Priestley despre necesitate. În împrejurările date, aceste scrieri au avut asupra mea un efect salutar. Am ajuns treptat la convingerea că toate neplăcerile mele în legătură cu Bartleby erau predestinate din veac și că bizarul copist îmi fusese trimis de o prea înțeleaptă pronie într-un scop tainic pe care un simplu muritor ca mine nu-l putea desluși. Da, Bartleby, îi spuneam eu în gând, rămâi acolo unde ești după paravanul tău. Nu te voi mai persecuta. Ești la fel de inofensiv și de tăcut ca oricare dintre scaunele astea vechi. Într-un cuvânt mă simt mai bine când te știu aici. În sfârșit văd, simt și înțeleg țelul predestinat al vieții mele. Sunt mulțumit. Alții au poate roluri mai înalte de jucat. Dar misiunea mea în această lume, Bartleby, este de a-ți asigura un birou în care să rămâi atâta cât vei crede de cuvință. Cred că această înțeleaptă și binecuvântată stare de spirit m-ar fi însuflețit multă vreme dacă prietenii și colegii care îmi vizitau biroul nu m-ar fi zgândărit cu observațiile lor răutăcioase. Căci, așa cum se întâmplă adesea, contactul permanent cu mințile mărginite sfârșește prin a toci hotărârile cele mai nobile ale oamenilor generoși. Deși, la drept vorbind, când mă gândeam mai bine, nu mi se părea de fel ciudat că oamenii care intrau în biroul meu erau ispitiți să arunce vreo remarcă sinistră în legătură cu impenetrabilul Bartleby, impresionați fiind de înfățișarea lui bizară. Se întâmpla uneori ca vreun avocat venit să trateze o afacere cu mine și, negăsindu-l în birou decât pe copist, să încerce a obține de la el vreo informație precisă în legătură cu locul unde m-aș putea afla. Fără să ia în seamă vorbăria intrusului, Bartleby rămânea nemișcat în mijlocul încăperii, astfel încât, după ce îl privea câtva timp în această poziție, avocatul cu pricina pleca la fel de nelămurit precum venise. Alteori, când avea loc vreun proces de arbitraj în biroul meu plin de avocați și de martori, unul mai aferat decât altul, se întâmpla ca vreunul dintre acești oameni ai legii, văzându-l pe Bartleby că trândăvește, să-i ceară să dea o fugă până la biroul său, al avocatului respectiv, și să-i aducă niscaiva documente. Bartleby trata cu un refuz calm astfel de cereri și rămânea la fel de inactiv ca și mai înainte. Atunci avocatul holba ochii la el, apoi se întorcea către mine. Ce-aș fi putut oare să-i spun? În cele din urmă mi-am dat seama că printre colegii mei de breaslă trecea din gură în gură un murmur de uimire în legătură cu bizarul ipochimen pe care îl țineam în biroul meu. Treaba asta m-a supărat rău de tot și mi-a venit brusc ideea că Bartleby ar putea trăi până la adânci bătrânesc chiar în biroul meu, sfidându-mi autoritatea, contrariindu-mi musafirii, făcându-mi de rușine reputația profesională și aruncând o umbră sinistră asupra întregii clădiri. Târându-și zilele încet, grație economiilor lui, căci eram sigur că nu cheltuia mai mult de câțiva cenți pe zi, ar ajunge poate să-mi supraviețuiască și să revendice dreptul de posesiune asupra biroului meu în calitate de ocupant perpetu. Din ce în ce mai copleșit de aceste sumbre presimțiri și de răutăcioasele observații ale prietenilor în legătură cu fantoma din biroul meu, am sfârșit prin a-mi schimba radical felul de a gândi. M-am hotărât să-mi adun toate forțele și să mă descotorosesc pentru totdeauna de acest insuportabil demon. Totuși, înainte de a făuri vreun plan amănunțit în acest sens, m-am mărginit să-i sugerez lui Bartleby oportunitatea plecării sale definitive. Pe un ton calm și grav l-am sfătuit să supună această idee unei mature chibzuințe. Dar, după ce a chibzuit vreme de 3 zile, Bartleby m-a informat că hotărârea lui inițială a rămas neschimbată. Pe scurt, că prefera să rămână la mine. Ce-i de făcut? M-am întrebat eu atunci, încheindu-mi haina până la ultimul nasture. Ce-ar trebui să fac? Ce-mi poruncește conștiința să fac cu omul ăsta? Mai bine zis, cu fantoma asta? Trebuie neapărat să scap de el. Trebuie neapărat să plece de la mine. Dar cum? Doar n-ai de gând să-l arunci în stradă pe omul ăsta sărman, pe muritorul ăsta palid și pasiv? Ar fi o rușine să te porți cu atâta cruzime față de o făptură neajutorată. Nu pot și nu voi săvârși niciodată o astfel de ticăloșie. Mai degrabă îl las să trăiască și să moară aici, urmând să-l zidesc în perete, apoi rămășițele pământești. Așadar, ce vei face? Oricât la îndemna nu se va clinti de aici, până și banii cu care încerci să-l mituiești rămân neatinși pe masa pe care îi lași. Pe scurt, e limpede că preferă să se agațe de tine. În cazul acesta ai nevoie de o măsură drastică, neobișnuită. Cum adică? Doar n-ai de gând să-l dai pe mâna poliției ca să-i închidă în temniță paloarea nevinovată. De altfel, pe ce temei ai putea obține arestarea lui? E oare un vagabond? Cum ar putea fi socotit vagabond unul ca el care refuză să se clintească din loc? Tocmai pentru că nu vrea să fie vagabond, încerci să-l dai drept un vagabond.
E din calea afară de absurd. Nu are mijloace vizibile de subzistență, iată un temei solid. Da, de unde? E neîndoios că se întreține singur, ceea ce constituie unica dovadă de netăgăduit prin care un om poate demonstra că posedă mijloacele necesare. Destul. De vreme ce nu vrea să mă părăsească, va trebui să-l părăsesc eu. Îmi voi schimba sediul. Mă voi stabili în altă parte și îl voi preveni că dacă îl voi găsi în noul meu sediu, îl voi da în judecată ca pe un delicvent de rând. În consecință, a doua zi am vorbit astfel. Socotesc că biroul acesta e situat prea departe de primărie și că aerul de aici e nesănătos. Pe scurt, am de gând să mă mut săptămâna viitoare, așa că nu voi mai avea nevoie de serviciile dumitale. Ți-o spun de pe acum ca să-ți dau posibilitatea să-ți găsești alt loc de muncă. Bartleby nu-mi răspunse, așa că discuția luă sfârșit. În ziua sorocită am tocmit câțiva oameni cu niște căruțe și m-am dus la birou. Întrucât n-aveam prea multă mobilă, mutarea a durat doar câteva ceasuri. De la început până la sfârșit, copistul a rămas în picioare înapoi a paravanului, care la porunca mea a fost lăsat la urmă. Când oamenii l-au luat și l-au îndoit ca pe un folio uriaș, n-a mai rămas decât Bartleby, imobil în încăperea pustie. Am zăbovit câteva clipe în prag ca să-l privesc și, simțindu-mă deodată cuprins de remușcări, m-am întors în încăpere cu mâna în buzunar și cu sufletul la gură. La revedere, Bartleby, i-am spus, eu plec. La revedere și Dumnezeu să te ajute. Și ține asta, am adăugat, strecurându-i în palmă o bancnotă. Dar bancnota a căzut pe podea și atunci, lucru ciudat, m-am smuls cu greu de lângă omul de care dorisem atât de mult să mă descotorosesc. O zi, două după instalarea mea în noul sediu, am stat cu ușa încuiată, tresărind la fiecare zgomot de pași ce se auzea pe coridoare. Când mă întorceam la birou după vreo scurtă absență, mă opream o clipă în prag, cu urechea la pândă înainte de a vârî cheia în broască. Dar aceste temeri n-aveau niciun rost. Bartleby nu s-a mai apropiat niciodată de mine. Socoteam că totul merge perfect când am primit pe neașteptate vizita unui necunoscut care m-a întrebat cu un aer tulburat dacă ocupasem recent un birou pe Wall Street la numărul... Copleșit de presimțiri, am răspuns că da. În cazul acesta, domnule, sunteți răspunzător de individul pe care l-ați lăsat acolo, mi-a spus necunoscutul, care s-a dovedit a fi un avocat. Individul refuză să copieze acte, refuză orice fel de muncă, spunând că preferă să se abțină. Refuză de asemenea să părăsească biroul. Regret, domnule, i-am răspuns cu un calm aparent, menit să-mi ascundă zbuciumul lăuntric. Regret, dar individul despre care vorbiți nu reprezintă nimic pentru mine. Nu mi-este nici rudă, nici salariat ca să mă puteți socoti răspunzător de el. Dar pentru numele lui Dumnezeu, cine este? Nu sunt deloc în măsură să vă informez. Nu știu nimic despre el. L-am folosit cândva în calitate de copist, dar în ultima vreme n-a mai prestat nicio muncă pentru mine. Atunci am să-l dau afară. Bună ziua, domnule! Trecură câteva zile în cursul cărora n-am mai auzit nimic despre Bartleby și deși m-am simțit de câteva ori îmboldit de dorința caritabilă de a trece pe la vechiul meu sediu pentru a-l vedea pe copist, nu știu ce repulsie m-a reținut de fiecare dată. S-a isprăvit deci cu Bartleby, mi-am spus la capătul unei alte săptămâni, în timpul căreia nu mai auzisem nimic despre dânsul. Dar o zi mai târziu, întorcându-mă la birou, am găsit mai mulți inși care mă așteptau în prag, cuprinși de o nervozitate extremă. Ăsta e, uite-l că vine!" strigă cel mai din față, care nu era altul decât avocatul care mă vizitase singur cu câtva timp înainte. Trebuie să-l scoateți numai decât, domnule!" zbieră la mine un bărbat corpulent, în care îl recunoscui pe proprietarul casei cu numărul de pe Wall Street. Domnii aceștia care îmi sunt chiriași nu mai pot tolera o asemenea situație. Domnul B, și arătă spre avocat, l-a dat afară din birou, dar individul continuă să bântuie clădirea. Ziua se instalează pe rampa scării, noaptea doarme la intrare. Toți sunt îngrijorați, iar clienții au început să părăsească birourile. Sunt temeri că mulțimea ar putea să-l linșeze. Trebuie să întreprindeți neîntârzia ceva. Am început să mă retrag îngrozit din calea acestui torent de vorbe și aș fi dat orice ca să mă pot închide în biroul meu. Dar în zadar am repetat că Bartleby nu reprezenta nimic pentru mine, nimic mai mult decât pentru oricare dintre ei. Știind că fusesem ultimul om care avusese de-a face cu el, mă trăgeau la răspundere fără cruțare. Temându-mă să-mi văd numele dat la ziar, așa cum mă amenința vag unul dintre cei de față, am chibzuit bine și în cele din urmă am declarat că dacă avocatul îmi va înlesni o întrevedere confidențială cu Bartleby în biroul său, al avocatului, mă voi strădui din răzputeri chiar în după-amiaza aceea să-i scap de pacostea de care se plângeau. Urcând scările ce duceau spre vechiul meu birou, l-am regăsit pe Bartleby instalat pe rampă foarte liniștit. Ce face aici Bartleby?" l-am întrebat.
Șed pe rampă, îmi răspunse el cu blândețe. L-am împins în biroul avocatului care ne-a lăsat singuri. Bartleby, i-am spus, îți dai seama că îmi cășunezi mari neplăceri, stăruind să ocup palierul după ce ai fost alungat din birou? Niciun răspuns. Una din două, ori pleci de bunăvoie, ori va trebui să fii scos cu deasila. Ce fel de slujbă ți-ar conveni? Ai dori să te angajezi din nou în calitate de copist? Nu, aș prefera să rămân așa cum sunt. Ți-ar plăcea să lucrezi ca funcționar într-o băcănie? Într-o băcănie aerul e prea stătut. Nu, n-aș vrea să mă angajez ca funcționar, dar nu fac mofturi. Spui că aerul e prea stătut, dumneata care stai tot timpul închis între patru pereți? Aș prefera să nu mă angajez ca funcționar, îmi răspunse el ca și cum ar fi vrut să lămurească definitiv această mică problemă. Ți-ar conveni poate slujba de barman? Munca asta nu vată-mă ochii. Nu mi-ar conveni deloc, deși repet că nu fac mofturi. Încurajat de locvacitatea lui neobișnuită, am trecut din nou la atac. Ți-ar plăcea să călătorești prin țară ca achizitor de comenzi? Munca asta ți-ar prii? Nu, aș prefera să fac altceva. Ce-ar fi atunci să însoțești în Europa un vreun tânăr de familie bună pe care să-l instruiești cu conversația dumitale? Ți-ar plăcea așa ceva? Câtuși de puțin. Am impresia că nu e o treabă prea precisă. Îmi place să fiu sedentar, dar nu fac mofturi. Atunci ai să rămâi sedentar, am izbucnit eu, pierzându-mi răbdarea și înfuriindu-mă de-a binelea, pentru prima oară în istoria exasperantelor mele relații cu Bartleby. Dacă nu vei pleca de aici până seara, atunci mă voi vedea silit să... mă văd silit să plec eu însumi. Am recurs la această încheiere absurdă, neștiind ce amenințare să folosesc pentru a-l intimida și a-l îndupleca să se urnească din loc. Socotind zadarnic orice alt efort, mă pregăteam să-l părăsesc grabnic, când m-a fulgerat un gând care mai dăduse de altfel târcoale și înainte. Bartleby, i-am spus pe tonul cel mai blajin, cu putință în împrejurările date, n-ai vrea să mă însoțești până acasă, nu la biroul meu, ci la locuința mea, și să rămâi cu mine acolo până ce vom lua pendelete o hotărâre convenabilă pentru dumneata. Hai să plecăm chiar acum. Nu, deocamdată prefer să rămân aici. Nu i-am mai răspuns nimic. Păcălindu-i pe toți prin bruschețea și graba mea, am părăsit repede clădirea și am pornit în fugă pe Wall Street spre Broadway, unde, stărind în primul autobuz întâlnit, am scăpat de orice urmărire. De îndată ce mi-am recăpătat calmul, mi-am dat seama limpede că făcusem tot ce-mi stătea în putință, atât în ce privește cererile proprietarului și ale chiriașilor săi, cât și în ce privește propria-mi dorință și propriul sentiment al datoriei, pentru a-l ocroti pe Bartleby și a-l pune la adăpost de orice persecuție brutală. M-am străduit așadar să fiu cât se poate de liniștit și de senin, dar deși o făceam cu conștiința împăcată, n-am izbutit pe deplin în încercarea mea. Eram atât de înfricoșat de gândul că proprietarul furios și locatarii lui exasperați m-ar putea urmări din nou, încât după ce i-am predat lui Cleștișor conducerea treburilor mele, am cutreierat timp de câteva zile cu cabrioleta, partea de sus a orașului și suburbiile sale, trecând în Jersey City și în Hoboken și făcând incursiuni fugare chiar în Manhattanville și Astoria. Pot spune că de fapt am locuit câteva zile în cabrioleta mea. Când m-am reîntors în biroul meu, am găsit pe masă o scrisorică de la proprietar și am deschis-o cu degetele tremurânde. Scrisorica mă informa că proprietarul chemase poliția care l-arestase pe Bartleby ca vagabond și îl închisese la Tombs. Având în vedere că știam mai multe despre arestat decât oricine, proprietarul îmi cerea să mă prezint la pomenita închisoare și să dau o declarație conformă faptelor. Această veste a avut un efect contradictoriu asupra mea. La început am fost indignat, dar în cele din urmă aproape că am aprobat ideea. Firea energică și hotărâtă a proprietarului îi inspirase o linie de conduită pe care eu unul nu cred că aș fi ajuns să o adopt vreodată, deși părea singura ce se impunea în ultimă instanță, date fiind împrejurările. Așa cum am aflat mai târziu, bietul copist nu a opus nici cea mai slabă rezistență în clipa când i s-a spus că va fi trimis la închisoare. S-a mulțumit să accepte în tăcere cu obișnuita lui impasibilitate lividă. Câțiva dintre curioșii care erau de față s-au alăturat emoționați grupului, precedat de unul dintre polițiști, care îl ținea de braț pe Bartleby. Alaiul a pornit în tăcere pe străzile zgomotoase și vesele încinse de arșița amiezii. În aceeași zi în care am primit scrisorica proprietarului, m-am dus la închisoarea orașului. Găsindu-l pe gardianul de serviciu, i-am explicat scopul vizitei mele, iar el mi-a confirmat că individul căutat de mine se afla într-adevăr acolo. Atunci l-am asigurat pe gardian că Bartleby e un om profund cinstit și vrednic de compătimire, în ciuda inexplicabilei sale excentricități. I-am relatat tot ce știam despre el și am încheiat sugerându-i gardianului să-i facă detențiunea cât mai puțin aspră cu putință,
până când se va lua o măsură ceva mai clementă, deși nu prea știam ce fel de măsură putea fi luată în legătură cu el. În cel mai rău caz, Bartleby putea fi trimis la azilul de săraci. După această discuție l-am rugat pe gardian să-mi îngăduie să-l văd pe deținut. Întrucât acesta nu se afla sub nicio acuzație infamantă și avea o comportare destul de potolită și cu totul inofensivă, îi se îngăduise să circule liber prin închisoare și îndeosebi în curțile ei interioare acoperite cu iarbă. L-am găsit în cea mai ferită dintre aceste curți, stând singur, cu fața spre un zid înalt, de jur împrejur în deschizăturile înguste ale ferestruicilor închisorii. Mi se părea că văd ochii ucigașilor și tâlharilor care îl urmăreau cu privirea. Bartleby? Vă cunosc și nu vreau să vă spun nimic, îmi răspunse el fără să-și întoarcă fața. Nu eu te-am adus aici, Bartleby, îi replica întristat de bănuiala cuprinsă în vorbele lui. De altfel, pentru dumneata, locul ăsta nu poate avea nimic infamant. Prezența dumitale aici nu-i legată de nicio dezonoare. Și apoi nu-i chiar așa de trist aici cum s-ar putea crede. Uite, sus e cerul, jos iarba. Știu unde mă aflu, mi-o reteză Bartleby. După care n-am mai vrut să scoată vorbă, așa că l-am părăsit. Pășind din nou pe coridor, am fost acostat de un individ burduhănos încins cu un șorț. E prietenul dumneavoastră?" mă întrebă el arătând cu degetul peste umăr. Da. Vrea să crape de foame? Dacă da, e foarte lesne. N-are decât să se mulțumească cu rațiile zilnice." Cine ești dumneata?" L-am întrebat neștiind ce să cred despre un om care îmi vorbea pe un ton atât de neoficial într-un asemenea loc. Sunt magazionerul. Domnii care au prieteni închiși aici mă plătesc ca să le procur ceva bun de mâncare." Adevărat?" îl întreba eu pe magazioner, întorcându-mă cu fața spre el. Omul îmi răspunse afirmativ. Atunci aș dori să fii cât se poate de atent cu prietenul meu, urma eu, strecurând câțiva arginți în palma magazionerului. Dă-i cea mai bună mâncare cu putință și fii cât mai politicos cu el. N-ați vrea să mă prezentați?" spuse individul privindu-mă cu aerul unuia care arde de nerăbdare să-și dovedească bună creștere. Socotind că relația aceasta ar putea fi de folos bietului copist, am consimțit. Și după ce l-am întrebat pe magazioner cum îl cheamă, m-am dus cu el la Bartleby. Bartleby, omul ăsta e un prieten care îți va fi de mare folos. Cu sluga dumneavoastră, domnule, sluga dumneavoastră, îi zise magazionerul făcând o plecăciune adâncă. Sper că vă place la noi, domnule. Teren frumos, odăi răcoroase, sper că o să rămâneți câtva timp aici. O să mă străduiesc să vă fac plăcută șederea. Ce doriți să mâncați azi la prânz?" Prefer să nu mănânc azi," răspunse Bartleby depărtându-se. Nu mi-ar pri, nu sunt obișnuit cu prânzurile." Și spunând acestea, se îndreptă cu pași rari spre capătul curții și se opri în fața zidului gol ce o străjuia. Cum adică?" exclamă magazionerul aruncându-mi o privire uimită. Ciudat, om, nu credeți?" Cred că e puțin cam scrântit," i-am răspuns eu mâhnit. Scrântit? Zău? Păi ca să vă spun drept, credeam că prietenul dumneavoastră e unul din domnii care falsifică bani. Falsificatorii ăștia sunt îndeopși de paliți și cilibii la înfățișare. Nu mă pot opri să nu-i compătimesc. Zău, domnule, l-ați cunoscut pe Monroe Edwards?" adăugă el emoționat și făcu o pauză. Apoi, punându-și mâna pe umărul meu, oftă compătimitor. A murit de oftică la Sing Sing. Va să zic că nu l-ați cunoscut pe Monroe? Nu, n-am avut niciodată de-a face cu vreun falsificator, dar acum trebuie să plec. Ai grijă de prietenul meu, n-ai nimic de pierdut, dimpotrivă. Voi veni să te mai văd." Câteva zile mai târziu am obținut din nou permisiunea de a vizita închisoarea și am pornit pe coridoarele ei în căutarea lui Bartleby, dar nu l-am găsit. L-am zărit adineauri ieșind din celulă, îmi zise un gardian, poate că s-o fi dus să plimbe prin curte. Am pornit așadar într-acolo. Îl căutați pe mutul ăla?" mă întrebă un alt gardian, trecând pe lângă mine. Uitați-vă, doarme în curtea de colo, n-au trecut nici 20 de minute de când l-am văzut întins în curte." În curte domnea o liniște desăvârșită, căci deținuții de rând nu aveau acces acolo. Zidurile extrem de groase ce împrejmuiau nu lăsau să treacă niciun zgomot. Zidăria asta egipteană mi-a păsat lugubră sufletul, dar sub tălpi simțeam o iarbă fragedă și captivă. În curtea asta, ca în inima nemuritoarelor piramide, firele de iarbă încolțiseră printr-o magie bizară din semințele zvârlite de păsări prin crăpăturile zidurilor. Ghemuit într-o poziție ciudată la poalele zidului, cu genunchii strânși, lăsat într-o rână, cu capul pe pietrele reci, așa mi-a apărut bietul Bartleby. Trupul lui împuținat nu mișca. M-am oprit, apoi m-am apropiat de el, m-am aplecat asupra și am văzut că ochii sumbri erau deschiși. Alminteri, ai fi zis că doarme adânc. Nu știu de ce, am simțit nevoia să-l ating. I-am apucat mâna,
dar m-am simțit zguduit de un fior din creștet până în tălpi. Fața rotundă a magazionerului răsărit deodată lângă mine. Masa dumnealui e gata, nici astăzi nu o să mănânce. Nu cumva trăiește fără să mănânce? Trăiește fără să mănânce, am răspuns eu închizând ochii lui Bartleby. Doarme, nu-i așa? Da, alături de regi și de sfetnicilor, am șoptit eu. N-are rost, cred, să duc mai departe această povestire. Imaginația va suplini lesne sumarea descriere a mormântării bietului Bartleby. Dar înainte de a-mi lua rămas bun de la cititor, fie-mi îngăduit să-i spun că dacă această mică povestire l-a interesat îndeajuns de mult, ca să-i ațâțe curiozitatea de a ști cine era Bartleby și ce fel de viață dusese înainte ca povestitorul să fi făcut cunoștință cu el, nu pot răspunde altceva decât că împărtășesc întru totul această curiozitate, dar că nu sunt câtuși de puțin în stare să o satisfac. Ezit totuși să divulg aici un anumit zvon care mi-a ajuns la ureche după vreo câteva luni de la moartea copistului. Pe ce anume se întemeia acest zvon n-am putut afla niciodată. De aceea nici n-aș putea spune cât de adevărat era. Cum însă acest zvon vag mi-a trezit un anumit interes, chiar dacă mi-a sugerat ceva foarte trist, îl voi menționa întreagăt gândindu-mă că s-ar putea să trezească același interes și altora. Iată despre ce e vorba. Bartleby ar fi fost un mic funcționar la arhiva din Washington a scrisorilor refuzate, până când s-a pomenit brusc fără slujbă în urma unei schimbări din administrație. Când mă gândesc la zvonul ăsta, îmi vine greu să-mi exprim emoția ce mă copleșește. Scrisori refuzate, parcă ar suna răposate. Imaginați-vă un om condamnat de natură și de soartă la o deznădejde adâncă. Se poate oare concepe o muncă mai aptă a-i spori această deznădejde decât aceea de a mânui necontenit asemenea scrisori refuzate și de a le pregăti pentru foc? Căci ele sunt în fiecare an adunate cu harabaua și puse pe foc. Uneori lividul slujbaș scoate cât un inel din hârtiile împăturite, degetul căruia era destinat inelul putrezește poate în groapă, câte o bancnotă trimisă în grabă de vreo persoană caritabilă, unuia care nu mai cunoaște de mult foamea, câte un cuvânt de iertare trimis unor ființe care au murit în deznădejde, vreo speranță insuflată prea târziu unor disperați sau vreo veste bună adusă unor oameni doborâți de o nefericire cumplită. Asemenea scrisori, menite a fi solii ale vieții, alergă spre moarte. Vai ție, Bartleby! Vai ție, omenire! Sfârșit.